Ove nu urăște ușor. Pentru a urî pe cineva, trebuie să-i acorzi atenție. Toți copiii au nevoie de părinți care îi iubesc, chiar și cei care nu cred asta. Nu poți schimba oameni, îi poți doar iubi. Oamenii care cred că timpul vindecă toate rănile nu au suferit niciodată cu adevărat. Uneori, oamenii își cer iertare nu pentru că au greșit, ci pentru că le pasă mai mult de relație decât de a avea dreptate. Nu poți spune unei persoane cum să trăiască, poți doar să-i oferi dragostea ta, iar restul este decizia lor. Toată lumea trebuie să aibă pe cineva care să-i spună când greșește. Fiecare inimă are cicatricile sale. Unele sunt vizibile, altele ascunse, dar fiecare poartă o poveste. Uneori, oamenii își pun o mască ca să ascundă cât de vulnerabili sunt. Dacă ești norocos, găsești pe cineva care vede în tine mai mult decât vezi tu însuți. Oamenii nu vorbesc despre lucruri care nu contează cu adevărat, pentru că le e teamă să fie răniți. Nu este nimic în neregulă în a plânge. Înseamnă doar că ți-a păsat. Oamenii fac tot ce pot pentru a supraviețui, chiar și atunci când nu înțeleg de ce continuă. Nimeni nu este cu adevărat puternic până nu a fost nevoit să fie. Există momente în viață când simți că trebuie să fii altcineva decât ești pentru a te integra. Este greu să spui ce e mai rău, să-ți fie dor de cineva sau să te temi că nu-ți va mai fi dor